Bună ziua și bine v-am găsit la cei născuți în zodia Săgetător sau cu ascendent, lună, soare, planetă în zodia Săgetător. Haideți să vedem ce vrea să ne spună ceașca de cafea pentru luna mai. Pentru voi. Din câte văd aici, în viața voastră se întâmplă anumite schimbări. Aceste schimbări nu sunt întotdeauna pe placul vostru, însă văd că totuși ele se întâmplă indiferent că vreți sau nu. Pentru cei care sunteți într-o relație, văd că lucrurile încep să evolueze, încep să meargă din bine în mai bine. Pentru cei dornici de a afla lucruri noi, de a face anumite cursuri, de a face anumite, poate să se înscrie la o școală, cine știe, văd că culegeți anumite informații în legătură cu acest lucru sau pur și simplu, poate până acum ați fost persoane care nu ați mai citit de foarte mult timp poate o carte sau poate o revistă, se pare că acum în luna mai vă revine acel chef de a citi o carte sau o revistă. Cine știe? Ideea este că din cartea respectivă sau poate din revistă, așa cum am spus, veți afla anumite lucruri noi, lucruri care vă interesează, lucruri care vă fac să vedeți lucrurile din viața voastră din alt punct de vedere. Aceste schimbări văd că vi le doriți și voi, însă până acum parcă au întârziat, parcă au fost așa într-o bulă. Uite acum că bula respectivă se sparge și schimbările vin și la voi. Dacă sunteți persoane singure, veți întâlni pe cineva, dacă sunteți într-o relație, relația va evolua. Ideea este că văd că în această lună mai stați de vorbă cu foarte multe persoane, n-ar fi nimic exclus aici, ca foarte multe persoane să intre în casa voastră în luna mai. Nu neapărat toți odată, pot fi pe rând, da? Dar e clar că pentru voi, din punctul ăsta de vedere, luna mai cred că este măcar un weekend, să zicem așa, din luna mai, este destul de aglomerat în casa voastră, în sensul că vin tot felul de musafiri, unii invitați, alții neinvitați, dar pe ansamblu lucrurile sunt destul de bine. Da, există foarte multe discuții, nu întotdeauna sunt plăcute pentru voi, dar cumva aceste discuții sunt necesare. De ce? Pentru a vedea cine este de fapt pentru voi și cine este contra voastră, pentru că de la discuțiile astea veți vedea că o anumită persoană, posibil această persoană să aibă ochii căprui sau poate nu, posibil să fie poate zodia Leu, dar nu neapărat, poate să aibă ascendent sau poate planetă. Ideea este că această persoană este un pic cam falsă în legătură cu voi și voi depistați foarte repede acest lucru sau poate că această persoană spune anumite lucruri care vouă nu vă plac. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. În viața de zi cu zi, în viața de familie, aici văd că lucrurile se desfășoară destul de normal, în mod obișnuit. Da, mai au loc mai sunt anumite zile în care trebuie să îndepliniți anumite sarcini din familie pe repede înainte, dar veți trece și peste perioada respectivă, chiar dacă vă veți simți destul de obosiți sau obosită. Mai văd aici un lacăt, ceea ce înseamnă că trebuie să fiți atenți pe data de 3, pe data de 5, pe data de 8, dar bineînțeles că pot fi și alte zile.
în care trebuie să fiți atenți. De ce? Pentru că în zilele respective se deblochează ceva în viața voastră, în viața voastră de familie, în viața voastră de poate printre prieteni, poate a fost ceva care până în acest moment nu a mers așa cum ați fi vrut voi, dar uite că acum se deblochează. Dacă poate până în acest moment n-ați comunicat cu anumite persoane din familie, acum urmează să comunicați cu persoanele respective. Sau poate că se deblochează o anumită situație, nu știu, n-ați comunicat poate cu o persoană dragă vouă, da? Și acum persoana respectivă vă caută și nu înțelegeți cum acum dintr-o dată vine și vă caută, da? Pentru că se deblochează o anumită situație. Acest blocaj poate să fie pe iubire, poate să fie pe parte financiară, poate să fie pe orice domeniu, da? Pentru că este o etalare generală, nu personală și atunci nu pentru toți poate să fie pe parte de iubire, dar pentru mare majoritatea, da, această deblocare este pe iubire. Văd că cumva aici la voi este o situație, așa cum am spus de la început, o situație care se schimbă în iubire din câte văd. Această schimbare vine din data de 4 încolo. N-ar fi nimic exclus să plecați poate într-o excursie, să plecați poate la un drum, dar ideea este că, indiferent sub ce formă este drumul respectiv, este un drum benefic pentru voi, este un drum în care e posibil să vă vină idei noi, dar nu doar idei, ci și să întâlniți persoane noi cu care să creați anumite legături. Văd că cumva în luna mai voi, nu că n-ați fi fost și până acum persoane destul de sociabile, dar cumva în luna mai parcă deveniți mai sociabili decât ați fost până în acest moment. Anumite frici pe care le-ați avut, văd că se elimină. Trebuie să fiți foarte atente la ceea ce se întâmplă în jurul vostru, trebuie să ciuliți bine urechile, pentru că veți afla ceva ce vă interesează. E ca și cum veți afla ce trebuie să faceți pentru ca o anumită dorință să vi se îndeplinească. Și da, într-adevăr, dorința respectivă vi se poate îndeplini, doar că aici, din punctul meu de vedere, cineva vă sabotează pentru a nu vi se putea îndeplini dorința. Adică e ca și cum voi mergeți și spuneți unei persoane, uite, eu îmi doresc asta și persoana respectivă cumva face lucrurile exact contra voastră pentru a nu vi se îndeplini dorința respectivă, da? Pisica a intrat și ea în cadru, dar doar a trecut. Bun. Aici este posibil ca în luna mai să aflați despre nașterea unui copil. Este o veste care pe undeva vă bucură, dar cumva parcă e ca și cum spuneți, da, este bine că persoana respectivă este însărcinată, este bine că poate să facă copii, nu știu, ceva de această natură, dar pe altă parte, nu știu, parcă există aici și o problemă, nu știu, dacă se naște copilul cu probleme sau poate că este într-o familie care nu este încă pregătită să aibă copii, da, deci poate să fie orice de această natură. În luna mai, iarăși, cineva vine la voi, cineva care este la distanță, vine la voi sau ia legătura cu voi, dar e genul de persoană care vă bucură inima în momentul în care, chiar dacă vă trimite un simplu mesaj, chiar dacă vine în vizită pe nepusă masă, neașteptat, da, indiferent ce și cum ia legătura cu voi această persoană, vă bucură inima și într-adevăr veți avea parte de această bucurie în luna mai. Aici un pic de atenție la partea de sănătate și partea de job. De ce? Pentru că acolo este posibil să intervină mici schimbări.
să fie, mai ales la partea de job, este posibil să treceți printr-o perioadă în care veți lucra foarte mult și la un moment dat vă veți simți destul de epuizate, în așa fel încât posibil din acest motiv chiar să existe probleme de sănătate. Pe lângă asta, un pic de atenție la cheltuieli. De ce? Pentru că riscați să cheltuiți mai mult decât v-ați propus pentru luna mai și mai apoi să vă treziți că aveți conturile goale, buzunarele goale și să vă faceți tot felul de probleme mai apoi cum să depășiți această perioadă. Da? Deci un pic de atenție, încercați să fiți mai cumpătați în luna mai. Văd că perioada pentru voi mai greuță din punct de vedere financiar după ce faceți aceste cheltuieli este undeva în jur de 55 de zile, adică următoarele, să zicem, 2 luni de zile e un pic mai dificil, după care lucrurile își revin la normal încet, încet, dar alea 2 luni, iunie și iulie cum ar veni, sunt cele mai grele din punct de vedere financiar. Asta în cazul în care nu sunteți destul de cumpătate la cumpărături în luna mai. Dar altfel lucrurile nu vă afectează foarte mult. De asta v-am și spus, este o etalare generală, nu personală și luați doar ceea ce vi se potrivește. Atenție iarăși la persoanele din jurul vostru. De ce? Pentru că veți avea tendința să spuneți anumitor persoane anumite lucruri, adică cumva e ca și cum parcă tocați persoana respectivă la cap cu anumite vorbe, dar degeaba că persoana respectivă face tot invers. Încercați cumva să-i arătați și un pic de indiferență, pentru că dacă tot îi spui unei persoane fa așa, fa așa, fa așa și persoana respectivă face invers, e clar că nu ține cont de ceea ce spuneți voi și atunci vă răciți gura degeaba. Da? Deci încercați cumva să aplicați și o altă tactică. Da? Bun, dacă până acum ați fost persoanele care ați sfătuit și nu a ținut nimeni cont de sfatul vostru, acum este bine să vă retrageți cu sfaturile și fiecare să, cum se spune, să dea cu capul de pragul de sus ca să-l vadă pe cel de jos, pentru că altfel voi vorbiți degeaba și supărarea este cumva tot la voi, nu la cealaltă persoană. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, cei din Zodia Săgetător. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!